Mulți istorici și pasionați de istorie își explică expansiunea otomană aproape exclusiv prin factori militari. Campanii, bătălii, dimensiunea armatelor sau dotarea acestora. Toate au, desigur, importanța lor. O armată capabilă și numeroasă câștigă de cele mai multe ori. Însă, adevărata întrebare este ce anume face o armată capabilă și numeroasă, pentru că nimic nu pică așa din ceruri. A spune că succesul militar se explică doar prin armate și competențe militare este ca și cum ai susține că secretul unei prăjituri foarte pufoase este mixerul. Ca să existe, armatele trebuie mai întâi adunate, apoi hrănite și transportate. Și ca să ai ce să aduni, trebuie mai întâi să ai de unde aduna, să ai evidențe clare și să știi să aduni. Aflăm astăzi ce a stat în spatele puternicilor armate otomane, cele mai mari și mai capabile din Europa secolului al XV-lea. Costurile reale ale puterii. Războiul și armatele sunt extrem de costisitoare. Dincolo de retorica gloriei și de gargare propagandistice, orice conflict presupune mobilizarea unor resurse financiare uriașe. Niciun conducător, fie el sultan, rege ori voievod, nu își poate permite să acționeze arbitrar. Puterea politică depinde de capacitatea de a persuada oamenii să lupte, să producă, să transporte și să susțină logistic un efort militar de lungă durată. În realitate, liderii eficienți nu urmăresc confruntarea directă, ci obținerea rezultatelor maximale cu investiții minimale. Un exemplu clasic îl oferă Republica Venețiană, care în secolul al XIV-lea, XV-lea prefera adesea să plătească tributuri, mite și daruri unor lideri otomani locali în loc să finanțeze campanii militare costisitoare. Din punct de vedere economic, mituirea unui adversar era adesea de zeci de ori mai ieftină decât echiparea de flote și plata mercenarilor. Costurile devin cu adevărat vizibile atunci când analizăm întreținerea armatei. Chiar și în perioadele de pace, soldații profesioniști precum ienicierii trebuiau plătiți constant. 10.000 de nicieri, spre exemplu, consumau anual circa 500 de milioane de galbeni, numai pentru solde, la care se adăugau cheltuielile de echipare, hrană, transport și recompense pentru campaniile militare. Pentru a reduce presiunea asupra visteriei centrale, otomanii au dezvoltat un sistem extrem de eficient: concesiunea veniturilor fiscale, dirlik în osmană. Prin acordarea de timaruri, sultanul transfera dreptul de colectare a taxelor către spahii, care în schimb erau obligați să vină la oaste complet echipați și să asigure un anumit număr de oameni auxiliari. Statul evita astfel costurile directe de colectare, de transport, de pază și de administrare a fondurilor. Mai detaliat, aflați aici în acest episod. Însă, nici acest mecanism nu putea funcționa fără o evidență strictă. Pentru ca sultanul să știe cine plătește, cât plătește, cine primește venituri și ce obligații militare are fiecare beneficiar, era nevoie de o infrastructură birocratică extrem de precisă. Din acest motiv, adevărata fundație a puterii militare otomane nu a fost armata, ci sistemul de registre fiscale și militare care făceau posibilă organizarea întregului aparat de război. Originile birocrației otomane. La timpul ei, birocrația otomană a fost cea mai avansată din Europa. Da, poate vă va surprinde că nu nemții și mai știu eu pe cine considerați dumneavoastră avansați în zilele noastre, erau cei mai șmecheri la acest capitol. Până și muzica militară este tot o invenție otomană. Acum să nu vă închipuiți ca naționaliștii turci că otomanii au inventat totul și că au ieșit așa ex nihilo în istorie supradotați intelectual și birocrat. Nu, ca și romanii și alții care au reușit să creeze imperii durabile de mai multe secole,
marele merit al otomanilor a fost flexibilitatea lor extraordinară și capacitatea, sau altfel spus, voința de a absorbi tot ce era mai bun și funcțional la vecini ori la popoarele cucerite. Otomanii au avut trei mari surse de inspirație: selgiuchizii din Anatolia, mamelucii din Egipt și bizantinii. Nu neapărat în această ordine. Vom discuta în episoade speciale meritele fiecăruia. Aici vă spun doar că otomanii au preluat cancelarea, adică modul de a emite documente, diplome, ori de a redacta corespondența oficială, de la mameluci. Iar de la bizantini, între multe altele, au preluat și apoi au perfecționat modul de elaborare al registrelor de recensământ fiscale și militare, dar și sistemul de colectare a dărilor în Balcani. Avem marele noroc să ni se păstreze ultimul registru elaborat după metode bizantine pe insula Lesbos. De altfel, singurul registru bizantin păstrat. Punct. După ce otomanii au cucerit insula în toamna anului 1462, la scurt timp după ce sultanul părăsise în grabă Valahia și campania împotriva măriei sale Vlad, birocrații lor au folosit acest registru pentru a-l compara cu realitatea de pe teren. În urma acestei confruntări, ei și-au făcut notițe în osmană pe marginea acestui registru, practicon în greaca bizantină. Bizantin era formatul registrului și modul de organizare care reflecta practicile pre-otomane. Restul era de tradiție selgiuchidă și mamelucă. Mulți din termenii cheie, spre exemplu tipul de defter, grade de rudenie, unități administrative, statutul civil al indivizilor, etc., erau adesea arabe. Până la dezvoltarea propriului scris specific visteriei otomane, tip de scris numit siacat, cel mai complicat dintre toate, fiindcă este ca la noi scrisul de doctor, otomanii au folosit tipul de scris mameluc, tefchi, pe care îl întâlnim în mai toate registrele otomane din secolul al XV-lea. Limba era, desigur, osmana, folosită de întreaga administrație otomană, limbă care, așa cum v-am povestit aici pe larg, era una hibridă, artificială, compusă din turcă, arabă și persană. Stilul ei, reflectând necesitățile birocratice, pragmatice ale otomanilor, era unul arid și foarte repetitiv. Practic, devii expert stăpânind cel mult 600 de cuvinte. Mult mai greu e cu scrisul. Registrele se întocmeau pe hârtie. Apropo, birocrația otomană, spre deosebire de cea europeană, a folosit exclusiv hârtie, chiar și pentru actele solemne de maximă importanță. Nu ne-a supraviețuit niciun document și niciun registru otoman scris pe altceva decât pe hârtie. Registrele și recensarea. Istoricii împart registrele otomane, defter, în două mari categorii, de recensământ și militare. Însă doar ei o fac și asta pentru a se face mai bine înțeleși și pentru a evita complexități nenecesare. Din capul locului mai trebuie spus că otomanii, ca și bizantinii înaintea lor, nu numărau pur și simplu populația, așa cum o face statul modern, ci doar pe acei indivizi care aveau relevanță fiscală și sau militară. Pe scurt, erau consemnați în registre doar cei care plăteau taxe și prestau diferite servicii pentru sultan. Dar nici aceștia nu erau notați împreună cu toată familia și cu toate rubedenile. Baza de consemnare în catastif era ceea ce otomanii numeau hane. Acest cuvânt de origine persană însemna casă, însă el poate fi tradus și prin echivalente folosite de vecinii de la nord, adică poartă în Transilvania sau fum în Moldova și în țara românească. Practic, otomanii consemnau doar capul familiei, familie însă în sens extins. Aici intervine de multe ori lipsa de sistematică a birocraților otomani. Teoretic, erau consemnați doar capii de familie, fiindcă plăteai dări odată ce erai însurat și aveai propria familie. De multe ori însă apar consemnați și cei necăsătoriți, holtei, adică mugered în otomană, și chiar văduve, bive, cu toate că aceste categorii nu plăteau impozite. Plătitorii de dări, reaia în osmană, da,
Raiaua nu este un teritoriu, ci anumite persoane care locuiau acolo. Erau fiecare consemnați explicit cu numele lor și cu cel al tatălui. De pildă, Dimitri Veledi Iovan, adică Dimitrie fiul lui Ioan sau Iovan dacă vreți neapărat. Desigur, nu existau nume de familie, registrele erau defalcate pe provincii. Fiecare sanjac sau liva avea registrul său. În acesta, fiecare subunitate administrativă, caza, forma capitolele sau secțiunile principale. Fiecare dintre aceste secțiuni era apoi defalcată pe orașe, șehir, târguri, casaba și districte rurale, nahie, iar cele din urmă, mai apoi, pe sate, carie și pe cătune, catun. Nu au existat astfel de registre pentru țările române, fiindcă acestea se autoadministrau. Există însă excepții, anume acele teritorii anexate și deci și administrate direct de otomani. Cetatea Albă, Chilia, Dobrogea, Brăila, Turnu, Giurgiu, Timișoara. Aceste registre se concepeau inițial, adică în secolul XV-lea, la fiecare 5 ani, apoi la 10 ani și în perioadele mai târziu chiar și mai rar, până când în cele din urmă doar erau copiate registrele vechi, birocrații trimiși pe teren, fentându-l astfel pe sultan, dar ne uitând firește să-și încaseze plata. De fiecare dată se duceau pe teren cu registrul precedent, pe care îl comparau cu realitatea curentă. De aceea uneori avem notițe foarte prețioase, gen cutare cu timar cu atâtea accele e mort. Timarul său e preluat de fiul său Cutărescu, cu aceleași condiții. Deși teoretic timarul nu se moștenea, dar precum vedeți, excepții există întotdeauna. Orice defter se redacta în baza unei porunci sultanale, hükm sau hüküm, și a unei legiferări în acest sens, canunname. De obicei, acestea erau copiate pe primele pagini ale registrului. În baza poruncii sultanale, o comisie alcătuită din secretar, scrib, reprezentantul guvernatorului, sanjac bei și de la caz cadiul ori smahiul local, lua la pas fiecare localitate din respectiva unitate administrativă. Nu se recenza decât ceea ce era acoperit de hükm și numai după principiile cuprinse în canunname. Rezulta astfel un registru pe larg, numit mufassal. Pe baza acestuia, pentru mai multă ușurință birocratică, se realizau și registre pe scurt, numite icmal. Registrele pe scurt nu mai enumerau fiecare nume de reaia în parte, ci doar localitățile cu numărul total de locuitori și cu totalul taxelor colectate. Toate registrele erau concepute în dublu sau chiar în triplu exemplar. Un exemplar rămânea pe plan local, la Sancakbeyi sau la Cadiu, iar restul mergea la Istanbul. Registrele militare pot fi defalcate pe fiecare tip de oștean, deși fiind realizate după aceleași principii administrative, arătau cam la fel. Pe lângă registrele de evidență a spahilor și altor formațiuni paramilitare despre care vom vorbi imediat mai detaliat, trebuie menționate și registrele de prezență sau de chemare, ioclama defterlerii, pentru că una este câți soldați în evidență și cu totul altceva este dacă aceștia s-au prezentat efectiv și dacă au făcut-o echipați și însoțiți conform obligațiilor consemnate în registrele militare. Încercai să-l fentezi pe sultan? Erai marcat ca atare în registrul de chemare și pedepsiți în funcție de gravitatea situației. Cum arătau și funcționau defterele? Pentru noi, aceste registre au un format foarte ciudat. Sunt foarte înalte și foarte înguste, cam 40-50 de centimetri înălțime și circa 15 centimetri lățime. Asta are de-a face cu modul de gândire a birocraților otomani, care nu lucrau cu tabele sau cu aranjamente orizontale ale datelor recenzate, ci în succesiune verticală directă. Dar înainte de a vă arăta cum arătau și cum funcționau aceste registre, să ascultăm și mai ales să urmăm mesajul sponsorului care a făcut posibil să vă uitați gratis și la acest episod. Fără domnul Davidescu, căruia îi mulțumim încă o dată explicit pentru susținerea acestui canal, multe nu ar fi fost posibile anul trecut.
m-ați întrebat cu ce vin mă hidratez prin diferitele podcasturi. Astăzi vă pot răda secretul. Vinuri de înaltă ținută din Basarabia, că toate acolo beau vin. În capul listei mele de preferințe, domnule Davidescu. Ca o coincidență frumoasă, se întâmplă ca domnul Davidescu să ne fie și unul dintre cei mai vechi și mai fideli fani. Aruncați deci un ochi pe site-ul domniei sale și dacă doriți ca episoadele noastre să alunece mai ușor la inima dumneavoastră, încercați să vă ungeți cu același vin. Nu uitați că, înainte de toate, să închinați Măriei sale Vlad și apoi și logofeților săi. Hai noroc și sănătate! Pregătiți? Înarmați cu o licoare din asta de pe domnule Davidescu ca să vă alunece mai ușor în creier informația ce va urma? Să vă arăt acum concret câteva pagini din aceste registre. Mai înainte, trebuie să știți că registrele nu sunt toate așa trase la indigo, ci doar urmează, uneori destul de larg, principiile enunțate mai sus. Avem aici primul registru păstrat al cazalei Brăila, din provincia Liva, Silistra, pe care l-am meditat acum ceva timp în această carte. Primul listat în caza este, bineînțeles, târgul Casaba Brăila, urmat apoi de satele înconjurătoare, care formau cazaua. Târgul este recenzat sistematic pe fiecare cartier, mahale în parte, numele fiecarei mahale fiind dat de preotul locului. Avem aici, spre exemplu, pagina 182 și 183. Vedem cartierele Pop Raț sau Raci, Veledii Bucur, Pop Petri, Veledii Ienuca, Pop Sac, Veledii Tudor și așa mai departe. Primul recensat este de cele mai multe ori preotul, urmat apoi de înaorașii săi. De obicei, rudele urmează la un loc, unele după alta, semn că se prezentau toți în grup spre a fi recensați. Vedem aici frații Draghici, Veledii Draghici, Hane, adică Drăghici fiul lui Drăghici, și pe Firan sau Fâran, Veledii Drăghici, Mugered. Precum poate ați observat, primul e însurat și are propria gospodărie, Hane, iar al doilea este trecut ca holtei, Mugered. În alte cazuri, și tații cu fii și chiar verii între ei, de multe ori, nu sunt omise nici văduvele, așa cum am zis mai înainte. După listarea tuturor locuitorilor mahalalei, se făcea totalul, Gemaan. După listarea tuturor mahalalelor, urmează totalul general împreună cu veniturile, hasâl, defalcate pe categorii. După exact același sistem, sunt listate apoi și satele. Vedeți mai sus numele satului, care e în otomană, în acest caz, satul Zerneș, Zărnești adică, cu preotul consemnat primul, urmat de frații Șerpe, Veledii Radul, Hane, și Crăciun, Veledii Radul, Mugered, iarăși unul însurat și cu gospodărie Hane și celălalt holtei. La fel, după listarea tuturor satelor, se face totalul veniturilor și a populației defalcat pe categorii. Dacă vreți să vă distrați cu acest registru și mai ales să observați specificul limbii române din aceste părți în secolul al XVI-lea, vă las mai jos în descriere linkul unde puteți comanda această carte. Registrele militare funcționează după exact același principiu, cu doar o mică deosebire structurală. Sub nahie nu mai urmează listate direct sate și orașe, ci spahii, fiecare cu satele sau părțile de sate ce formau timarul lor. Avem aici singurul registru de acângit din secolul XV care, din păcate, se păstrează doar fragmentar. Ne aflăm în regiunea Stara Zagora din Bulgaria de astăzi. Vedem aici numele acângiului, iar de desubt totalul de venituri, 990 de accele, care sunt extrase din cele 31 de case listate în continuare. Principiul este același, văzut mai sus. Cine, pe ce și cât plătește. Apoi se trece la următorul acângiu din respectiva nahie și tot așa. Existau registre specifice pentru orice categorie militară și pentru grupuri cu statut special, așa cum erau vlahii sudunăreni, eflac, sau plural în osmană, eflachian. Da, vlahii, deoarece aveau statut autonom și de cele mai multe ori în secolul XV, ori nu plăteau taxele standard, ori le plăteau doar parțial.
Voi reveni mai pe larg asupra lor, fiindcă este o chestiune foarte puțin cunoscută chiar și printre specialiști. Pe scurt, sultanul voia să știe și pe cine scutește de dări, cât de mult și pentru ce motive. Până la urmă, dacă nu scrii negru pe alb, de unde știi dacă și cât se plătește? Dacă registrele de Akângii nu prea ne-au supraviețuit, cele de Eflachian și mai ales de Voinughian, pluralul otoman pentru voinuc, instituție dominată de Eflachian, adică de vlahii sudânăreni, s-au păstrat mult mai bine. Aceștia își păstraseră autonomia și privilegiile, prestând servicii militare ori paramilitare pentru noul stăpân. Și aceste registre funcționează după același principiu. Însă, neplătind impozite, cei cuprinși în registrul pe care vi-l arăt acum sunt doar consemnați cu numele, fără dări aferente, așa cum am văzut înainte. Capcane. Impresionant, nu-i așa? Acestea sunt registrele cu care v-am tot făcut capul calendar atunci când vă calculam efectivele militare otomane și ale vecinilor. Fragmentele registrului de Akângii, arătat mai sus, întocmit în decembrie 1472 și însumând cam o treime din defterul inițial, abia au adunat 184 de recruți din cele 455 de localități și 5721 de gospodării, hane consemnate. În total, registrul abia dacă trecea, deci, în forma lui inițială, de 500 de inși. Vorbim, deci, de registrul pentru o întreagă provincie, Sanjak, una dintre principale furnizoare de Akângii. Deci, ce să mai vorbim noi atunci când pomenim de sute de mii de soldați otomani? Se recrutau un akângiu la fiecare 31 de case, conform acestui registru. Deci nu 10% sau 30% din populație, așa cum prin comentarii la clipurile noastre calculează cu naivitate unii matematicieni. Impresionant este și faptul că știm numele și etnia celor care trudeau la înzestrarea acestor armate. Putem aproxima chiar populația și putem vedea care regiuni erau mai dens populate și de ce tipuri de grupuri socio-etnice, care erau mai bogate, care erau considerate strategic, economic ori militar, iar comunitățile respective privilegiate. Cu cât mai generoase privilegiile, cu atât mai mare relevanța lor economică. Însă, da, în condițiile în care sunt consemnați doar capii de familie bărbătești, aceste registre nu pot fi la fel de precise ca unele moderne. Demografii înmulțesc de regulă cu 5 numărul celor consemnați pentru a calcula astfel numărul total de locuitori. Cu toate acestea, uneori aparențele pot înșela. În primul rând, trebuie reținut ce v-am spus mai înainte, anume că aceste recensăminte nu erau pe deplin sistematice. Specialiștii încă se mai ceartă asupra principiilor după care lucrau birocrații otomani. Avem de pildă serii de registre în care observăm că nu apar mereu aceleași localități. O localitate apare în primul registru, dispare în al doilea și reapare în al treilea. De ce? Nu știm exact. Știm însă din alte documente otomane că unele comunități locale încercau să se fofileze. Auzind că vin recensorii, unii fugeau în păduri. De aceea, de multe ori se proceda ca în prealabil să se blocheze sau să se securizeze satul, blocând căile de comunicație. Abia apoi se trecea la recensare. Alteori știm că erau mituiți oficialii sultanului pentru a se consemna mai puține dări sau pentru a se trece cu vederea anumiți indivizi. Mașinațiile până la urmă nu s-au inventat astăzi. Apoi, registrele de recensământ consemnează doar pe cei care plătesc, nu și pe cei care nu plătesc. Da, v-am arătat registre speciale pentru anumite comunități cu statut privilegiat. Dar la nivel local existau și alte comunități sau indivizi care din diverse motive erau exceptație de la plată și care nu apar în registre nici măcar ca persoane scutite. Se știe, de exemplu, că din cauza mobilităților ridicate era extrem de dificil să se recenseze grupuri nomade sau semi-nomade. Cu toate acestea, încă de la sfârșitul secolului al XV-lea apar registre speciale pentru astfel de comunități, cunoscute sub termenul de general de Ioruc. În fine, trebuie menționate și fundațiile pioase, Vakf sau Vakf,
care includeau nu doar moschei și uneori chiar biserici, ci și medrese, adică școli religioase, imarete, adică cantine caritabile, hanuri, băi publice, hamam, fântâni, spitale, împreună cu toate dependențele lor economice și cu populația aferentă. Fiind complet scutite de obligații fiscale, pe teritoriile acestora nu aveau acces funcționarii fiscali ai sultanului. Din acest motiv, nu putem stabili cu exactitate câți oameni trăiau sau munceau efectiv pe aceste domenii. Însă, să nu cădeți în cealaltă extremă și să credeți că putem aproxima doar o mică parte din populație și că despre majoritatea nu știm nimic. Nu, fiindcă situația este exact inversă. Ce vreau să rețineți din toate acestea este că orice sursă istorică are limitele ei și nu avem voie să-i absolutizăm capacitatea de a ne furniza informații și mai ales relevanța acestora. Folosind metode foarte complexe și punând cap la cap, comparând și confruntând zeci și sute de astfel registre cu sute de documente, istoricii profesioniști reușesc să depășească multe din aceste probleme. Nu pe toate însă. Ca de fiecare dată, v-a făcut capul calendar Adrian Gheorghe, specialist în istorie otomană și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Dacă vreți să aflați mai multe despre sistemul birocratic sau militar otoman, aruncați și mai bine aici sau aici un ochi. Ca devotat logofăt al său și din când în când și defterdar sultanal, vă transmit urarea cu care măria sa obișnuia să-și încheie scrisorile în limba slavonă. Și Dumnezeu să vă veselească. Amin.